am găsit la un nou episod de Traffic Race. Și eu chiar acum am descarcat, te vedeți, nivelul. Și să începem. După cum vedeți, eu sunt carecit. Să începem. Nene, deja m-a făcut jocul acesta de aici, știu. Hai da, nene! Ok. Haide, boss! Hop! Hai mă, știu că mere tare, dar mai tare nu pot mere. Eu! Ai picat! Arde-o! Arde-o, nu stau după tine. Da. Nu! Să mergem, dar m-am nervat. Știu, mă, știu ce. Nu sunt bec. Hai da! Fau! Hai mă, nu am. Fua, la fix. Să vedem. Stați un pic. Da, boss, am înțeles, gata, știu. Hai la boss! Oh! Hai la...
Atât. Intrăm aici. Să vedem cât avem. Am o mișcă. Păi, dar ăsta iertă prețul. 6.000. Să mai facem niște bănuți. Mergem. Dacă am ajuns până aici. Ce nivel? 17. Și vom încheia episodul acesta. Pa, pa!